pricina ururii, Doina Sfântă. Tânguire, ce pe lume numai neamul meu te cântă. Când te aud cântată, Doina, eu văd plete lungi, cărunte, în convoaie de dejenii care pleacă sus la munte. Mame văd cu prunci în brațe care merg pe cale lungă și cu viersul tău pe buze șaleștea și-o mai alungă, căci în viersul tău ce vrajă pune tuturor în cale nu e numai dor și lacrimi, nu e numai plâns și jale, căci în țevile de bucium, de primejdii întreruptă, Doina, tu te schimbi în chiot lung și chemător la luptă. Atunci porcet prin codrii, vuiete de vijelii, munții clocotesc de ele, zbucnesc vulturi întării și într-un ramăt fără seamăn se adună în furnicar pielturi late, frunți brăzdate, ochi de jar, crâncenă se încinge lupta cu nemai văzut avânt între neamul ce stă în matcă și între cei aduși de vânt, printre gloatele vrăjmașe, tot mai larg își face drum, sulițele intră în coaste, gagele trăsnesc sub dum, crapă scuturile țăndări, în genunchi cad scutierii, paloșele se sfărâmă, țestele se fac puzderii, crapă scuturile-n țăndări, în genunchi cad scutierii, paloșele se sfărâmă, țestele se fac puzderii, durda cade mânioasă, paloșele taie, taie, de se zguduie pământul sub năpraznica iopaie. Și pe când vrășmașii în luptă de istov la număr scad, pe câmpii nemărginite ci-n codrii vechi de prad, în hori largi de piepturi late, focuri mari se aprind sub lună și drept cânt de biru.